Hai să vedem ce avem aici de mâncare. Maxence? Morcovul? Morcovul? Maxence? Ia stai. Pare bun. Ce nu mănânci tu, primesc eu? Dar ne place. Cred că ar trebui să mă iei cu șervețelul, mândru. Ia. Ce acolo, mama? Parcă e altceva decât laptele la alba sau o treabă. Da, păi cam ne place așa, nu știu. Nu e bun sau nu e bun? Ce interesant, mama. Ce fac cu el acum că e pe limbă? Ce fac cu el? Ce fac cu asta de pe limbă de aici? Da? Parcă e interesant așa. Îmi place, mami! Îmi place, mami! Ura! Morcov! Vezi ce deschide gurița? Niam, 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 niam. Da, stai că vine, Tura! Vine, vine, vine! Ia uite! Opa! Stai, mama! După aia mănânci, mama! Acum dă mânica de mâncare. După aia mănânci tu. Hai! Cred că ești cam optimistă cu lingurița aia, așa. Da, ia uite! Mama! Ia uite ce bine! Mama, stai că nu poți pe tot odată. Vine, vine, uite-l! Uite, uite! Opa! Fumilă! Vine fumilă, uite! Mai mic, mai mic. Așa! Eu mănânc tot morcovul, să știi. Ce rămâne, primesc eu. Suntem mari! Păi da! Păi da!
bagă nas. Bagă mama în nas. E bun în nas. Dar nu te agita că vine, vine! Aoleu, aoleu! Aoleu, aoleu, aoleu! Mm. E. Ei. Ei. Da, da, stai. Stai că dă mama. Așa. Bravo. Niam, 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 niam. Niam, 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 tu buni. Și ultima. Haide. Mai avem. Ia zi tot. Nu speria copil. Mai e muxul, mult mai e mama, mult. Băiat. Ia. Of, Doamne, ce greu e cu morcovelul ăsta. Ia uite, aproape goli băiatul, farfuria, ce ne faci? Ce ne facem? Morcovelul e bun, morcovelul. Gata, mă. Pentru că îi place, de ce să nu-i dau tot? Nu vezi și impacientate când se ternă? Da! E bun! E bun, mama! E bun! Bravo, băiat! Ce zice tati acolo? Ce zice tati acolo? Ce zice tati acolo? Bravo, e băiatul mare, se descurcă singur cu lingurița. Ce mai trebuie biberon? De diseară se asează la masă cu noi. Da! La masă! La masă cu adulții! La masă cu părinții! Să mănânce morcovelul! Morcovelul, da! Iată că ne ștergem în gură. Ia! Ia zi lui tati, cum a fost morcovelul? Ia spune lui tati! Morcovelul! Ia să vedem! Ura, tati! Ura! Ura, morcovelul! What? Morcovelul!
apă, băiatul! Sura! Bun, morcovelul! Hai să dăm bavetica jos. Uite, se facem cu mânuța. Da! Pa, pa! Pa, pa.